Hai să gătesc pentru marinate. Dacă tot socrii au în grădină foarte multe legume, am zis să fac azi marinate. Am mers și mi-am cules necesarul, ardei gras, roșii, morcov, ceea ce nu prea mi-a reușit să scot, dar erau în bucătărie, usturoiul și am mers în altă grădinuță pentru a-mi culege verdețurile. Țelină pentru pătrunjel și ardeiul iute. Puteți folosi orice verdețuri care le găsiți în grădina voastră. Și am mers spre bucătărie pentru a le spălea, curăți și a me pregăti pentru aranjarea în borcan. Așa cum vedeți în video, am așezat toate verdețurile spre fundul borcanului și am început aranjarea. Da? Am pus o rondea întreagă de ceapă spre fundul borcanului, ceea ce apoi am așezat morcovul, ardeiul gras. La noi în familie nu prea se mănâncă roșiile de obicei la marinate, mai ales copiii, se mănâncă alte legume mult mai bine, de aia eu pun jumate de roșii și jumate borcanului de alte legume, adică cum este morcov, ardeiul gras și usturoiul și ceapa. Așezați în borcan la dorința dumneavoastră, puteți să tăiați morcovul, ardeiul gras în rondele, dacă nu vă convine în tip pai, mai adăugați și așezați în etapa sau aranjarea așa cum vă vine imaginația, împlem borcanul până sus ca să încapă și capacul nostru, adăugăm spre final ardei, în dependență cât de tare este el iute, trebuie degustat numai decât ardeiul și în modul ăsta eu așez în borcan. Când îmi așez toate borcanele necesare, între timp am să vă spun cantitatea de sare, zahăr și oțet care este în caietul meu de rețete care îl folosea tocmai bunica mea. Așa este, pentru un borcan de 3 litri, o lingură mare de sare, 2 de zahăr și 3 de oțet. Ceea ce noi, cantitatea dată, o vom împărți la 3. Să zic, dacă borcanul meu este de 750 de grame, eu îi voi împărți la 3 întreg și puțin. Ceea ce voi puteți să luați o linguriță micuță și să folosiți una micuță de sare, 2 de zahăr și 3 de oțet, de obicei așa fac, dar nu am găsit o linguriță micuță. În sensul ăsta eu am folosit o lingură mare și am împărțit lingura în 3 și am adăugat la final, în video nu se vede, dar am adăugat și piper negru boabe, câte 3-4 bucățele la borcan. Așa am pus un vârf de sare, o treime de zahăr și o linguriță și un pic de oțet la fiecare borcan. Am adăugat apă călduță deasupra borcanului pentru că mergeau la foc afară și apa era caldă deja, dar puteți să puneți apă rece în apă rece și le fierbem 10-15 minute la foc mediul ca să nu plesnească roșiile noastre. Adăugăm capace, 10-15 minute, după fierbere le scoatem, le închidem capacele bine sau să zicem moldovenește, le zacrutim și le lăsăm cu gura în jos pentru o zi învelite, apoi le ducem în beci.